A fost mult bun, deci nu a fost roșu. Copiii atunci s-au scaldat în cardiță. Noi că mult acum cu patieră, numai în cardiță. Muierile, ele nu au mers când s-au spălat pe cap. Ele nu au mers să meargă, să zice, să se spele între ai bătrâni, numai încolo să bagă în altă sobă și spălă pe cap, spălă capul. Oameni. A fost bun, așa a fost atunci. Acum, amintele, ce să faci când așa e vremea, nu vei crezi cum e. Acum, atunci ai fost aminte, a fost Sfânt Vasil la 14 ianuarie. A chemat fecele pe sat, cheamă pe sat doar rândul fecele, știi? La toată casa merg și cheamă pe sat, să veniți aseară că facem 14 ianuarie. Ca o mare bojiți acolo, dacă știi? Da, știu. Și așa a fost. Anul la nuntă s-a dus cu ploșca pe bea nașul și lege el cu mândă cu nunta, nașul și stăruica. Că văd acum, așa a fost atunci. Și ce să mai spun? A fost școala aici, școala a fost? Școala a fost, da, a fost școala aici. Noi am învățat în dealul școală, până ne-am dus prvo. Eu m-am dus în pripravni un an de zile. Și ca n-am pe urmă am prăvit, a fost un ocitor, unul Popadici, el cheamă Dușan Popadici. Dar ocitorul că Cosana cheamă-o, Popadici de mâiera lui. Și a fost școală aici, a fost câte 40 de copii, acum nu e, a fost mult știet. Acum nu a fost școală. A fost Semovucescoare, a fost cancelariul aici. Că de mult s-a făcut la zăpostită, că știți ce e zăpostitul. S-a făcut privigă mare, faci coloniami, faci pe copiii să joacă. Cu oamenii să joacă, să prind unul de altul, marga pe după privieți, pe după focul ăla. Și așa a fost atunci, acum ce spun, a fost mult bun. Tot marga s-a jucat, știi, a prins unul de altul, s-a jucat tot marga. Deci a fost mult bun, nici m-a fost. Când te-ai dus la sapat să împrămuță oamenii, știi, vom șile, să seapă, atunci, acum nu se seapă, acum se săpește, dar atunci tot ziua șepi la cucuruz, câte o sămână, două. Pe greu am să-ți arăt cu șeșeră greu, îl faci supă, pe urmă îl pun pe liș, nupii, faci cărsaș pe trări cu dreșul, trări, vin oameni, set mult, tai purșirul, fac muierile, purtaia, fac de bani să fac, așa a fost atunci. Deci acum, ce să mă spun, nu mi știu. Se pune pe pânză albă? Pomană se pune. Când moare vreunul, știi? Pune pomană, așa faci pe pânza albă, tot jos, cu o lață rângesc unul pe altul. Se cheamă când mor, știi, moare om. Păi să pune în cară după la mormință, în cară, că nu acum în tractor. Se întorge acolo, vezi pomana pusă, pune așa, rândul așa, câte 5-6 metri de 10 metri de lung. Vine și acum la saie, dar atunci pe pânza albă. Și pe muierile s-au îmbrăcat gol, a fost atunci cu bani pe cap și bani pe cap, colierea aici a avut deasupra. Așa a fost atunci. Păi se duce modlajenia Goga, nu iasă dincolo până Goga, nu plăcește modlajenia de vreun ban, păi iasă, să iasă Goga.
Așa a fost bun la nuntă atunci, a fost bun. Și ce aia spun. A muzica, cum a fost muzica la nuntă? La muzică a fost cu laud și cu fluiere, cu clanet, știi, cu tuba, bătut tuba. Muzica a fost la nuntă. Păi se duc la cununie, la grad încolo, cu coșenii, cu cai, știi? Se duc să cunună la grad, la mănăstire și se întorge acolo săracii așa pe vin aici, cu săracii vin până acasă, cu gomă, de la cununie. A fost bun atunci, așa a fost vremea. Și mâinile atunci ne-au mers goale, bă. Acum fetele merg, nu ai nimic, mă merg, n-au nici ceva bun atunci. Să fie mâinile, să îmbracă așa, așa a fost vremea, bag seama, nu știu, nu e că văd acum. Și a fost bun, s-a postrăit. Și acum a fost și el mare, bun, copiii unde bun. Deci aia, ce să mai spun? La colindreț ne ducem mulți, ne-am dus în colindreț să fac colinzi la foc, în fâșără cu coajă de cu apă, ea să faci așa în ocol, știi, să arde. Păi se duc, merge la casă, le dau câta carne, păi fac încolo, fac de șină încolo, să duc la vreun acasă, fac de mâncare și aprig. Rachie, unii strâng rachie, unii strâng carne pe... Și se duc, fac colindrie, așa am zis atunci. Acum, nu e apoi de mult, știi. Și au avut un băt sau ceva? Păi a avut băt, colinda, băt, știi? Ca un băt, da. Frigala, carnea o bagă pe frigare, așa, toată bucătura, pe o duce pe umăr, unul o duc, dar la alt merg, doiești. Și îți zic, eu, și de la casă la casă. Și așa a fost atunci. Și când intră în obor, ce spun? Se bagă acolo, bogică în foc, cu colinda aia, să se facă purșii, să se facă mnii, cățalușă, tot, bogică în foc. Copilașă, tot și... Și a fost. Așa a fost atunci, s-a băgat pe urma așa și mănâncă, fac de mâncare. Dar la toată casa, pe labă de găzdarița, știi, unde se bagă la labă de nuși, pe jos și ea strâng nuși. Faci și ceva pentru cocoși. Păi face pe la barbară șezi numiți, îți dă de să faci, să scoată cloța pui, știi? La barbară să ia, să șezi, e labă de pui, e boabe pe acolo, pe țobă, tu stai, nu miști. Că să scoată cloța, să zacă cloța, să scoată pui, e la barbară, știi? Deci, pe la Sutișaua, când e la copii, Sutișaua, știi? Este unul care e domăcin. A meu tată a fost domăcin când eu am fost în școală cu soră mea, am avut o soră. Pe acolo la școală s-a strâng copiii de bângesc, tot copilul duce câte greu la ocitul și ocitul la fierbe greu și pune șițet pe urmă, ne dă ca o precis, copiii merg rând, dă câte o lingură de precis la Sățisaua. Și oamenii mi sunt toți părinții copilor biu, toată noaptea joacă, săraci, muzică. A dat tot o mașină cu câțiva bani la săraci. S-a dus lumea ca Dodola, aici prin sat. Dodola că nu ploaie, da. Acum, știi. Se face o fată Dodola, știi. Și ei merg pe sat de la casă, pe urmă ei labă de apă, de mașini pe ea, labă de apă, ca o să ploaie, știi. Și iadă că
De că e fata mare, ea stă miernică, de că nu e fata mare, ea fuge. Deci, ce? Dodula, ca o dodula, merge la casă, a fost de muncă, acum nu a fost, de mult n-a fost o copil. Nici, Și Dodola cântă ceva? Păi cântă, cum cântă, nu sunt minci cum cântă, să-ți causă ploaia, să geau, și... Da. A cântă românește sau? Păi românește, nu sărbește, românește, atunci a cântat săracii, a cântat românește, nu a cântat sărbește. Și așa a fost atunci. Acum sărbește se cântă. Și A fost și lautare aici, păi da, a fost. care cântau românește, da? A fost în Clanet, unul Adam Nina, a fost Sima Mara adusă la ută, a fost Toba, Moșucelea Zaică. Sima Mara adusă la ută și Adam Nina adusă în Clanet. Adusă în Clanet și Ludi Paun adusă la ută și Paun și Groalu Marco adusă la ută. Și, dar a dus în flori, și m-au radus unul, a dus în flori și săracii, parcă săraci, a fost săraci pe la, la 14 ianuarie, știi, și la Vasil. la Sfânt Vasil și la Paști. A fost la noi joc și la Paști și la Zaviecină. Nu a fost jocuri. A venit goști la Zaviecină, vin la toată casa goști. Chimeie din alte sate dincolo. Se duc la drumul, bani la drum, atunci nu a fost drumul, a fost la cancelare, în prăvălie a fost la cancelare. Și așa a fost atunci, copiii. Ce să mă spun, nu mai știu acum, tot cam așa. S-a povestit despre haiduci. Bre, duși, eu nu am auzit, dar nu știu. A fost la noi, la unii, la Neloșuni, a fost vreunul, ai duși. Original, cred că nu mai este nimic. Toate prăpădit. A prăpădit casa, nu mai asta. Unde a fost Aidușii? Ai duși, da. Am răzut. Și Tot răzumesc. s-a prăpăstit, a fost ai duși acolo. Și, dar n-am pe aici în sat, acolo în câmp, la Colib a fost ai duși. A fost și cetnice. De unde știu? Cum, nici de ne duce mult. Și A Băbeici și el? a fost vreunul Băbeciu, nu știu, și vreuna Petria. Rămâiere Petria a fost, că l-au omorât pe unul Toma lui Vican. Ca o Petria aia a dat cu pușca în el de l-a omorât. Pe atunci la noi, ne spun, îți spusei din nou că oamenii a cosit cu coasele împreună câte 7-8 cosituri. Cositul te ziua cosesc cu coasa pe. Gazda le duce apă cu crișeag în crișeag, e bio apă cu crișeagul. Pe urmă strâng în tur pânul ăla pe la, strâng cu furșile, fac porcuni, pe duc cu carul, fac crană mare. Și așa a fost atunci. S-a făcut și claca. Claca s-a făcut clacă, muierile are să mă facem o muiere clacă mult, a strânge muieri, că ce 10-15 muieri. Turc, toată noaptea turc și până ne trezim pe urmă, după ce sfârșesc de turci, a fier gazda boabe, pe mănâncă boabe, copiii, oamenii, așa care. Cucuruz, boabe de cucuruz. Boabe de cucuruz și... De porâm, așa e cucuruz, noi bine. sărbea și românească. Porâm și a fost clacă, dar vom a fost clacă. Și spuse din ora că a fost adărășit muierile. Clacă a fost. Și pe urmă s-a împrănat muierile
care a avut fete mari, știi? Și împreună seara, pe toată noaptea, torc. Vezi la claca, torc cu furca. Vin cu furcile și torc toată noaptea, pe fură în fusă. Atunci am fost așa, am fost atunci. Păi s-a țasut, unii țasut, cum s-a țasut la pături, la ăsta. Păi da, a făcut... A țasut pături de fată când se mărită, pături multe, a țasut și chițâli. A mea muma s-a țasut la chițâli. Știi ce e chițâli? Din urmă, știi, sunt 5 de are ciucurea. Aha. A dinainte zavilcă. Și în chițâli de alea, cu vuniță, cu... Am țasut. Deci nu mai știu ce să mai zic. Ce să mai zic? A fost. Și cum a fost la St. George? La Senior știi cum a fost? După ce Dumnezeu, știi? Dar gazda se duce unul cu uile de Paște până pe 10 seara, o plece. Că vine cu uile de mult, pe urmă fierbe laptele, dau mielul, îl frize până el păzește uile. Pune la oaie, face muierea cu nună, pe bagă la oaie la gușă și cu nuna mai înainte și să mulge oaia care mai înainte. A fost la Face colacul, să pune bani. colac, după ce tung uile, după ce e mult, bagă bani în colac, ăla pe asociez, l întorc și care află bani acolo, îl frâng. Și află bani acolo, ăla, ca o săriță, știu. E ca... Aha, se sparge. Că da, Se sparge, se frânge, se sparge. Și îl ghiură acolo, eu, tu, copiii, toți au rugat domăcinul așa. De că sunt acasă unii, de că la muncă încolo pe curare, toți. Dacă sunt oile în munce, Păi, se face pe bășie, se face măsuratul oilor. Păi da, acum, măsură tot n-am mulge oile lui. Acolo a fost și eu de multe ori, am eu copil. Măsur oile tele pe cântărești laptele, la tot ce-l cântăresc. Pe urmă, după ce măsură oile, vine păcurarul, după ce murg oile, și le măsură ieșit, toți mănâncă, tot n-ați scoate și adus de acasă, mănâncă, ca de aici se parce. Știi, lungă aia rândul ăla, la munce acum. Dar și acum e ăsta, e mai rar să duc slab. Acum acasă, uite. A fost de mult și joc și la Paș, și la Zavețină, și la Sfânt Vasile, și la Sânt, și la Stalm a fost, dar acum n-am. Se duc oamenii, muierii, copiii, toți se duc, toată noaptea joacă. Acum duc pe Miana, ai cine. nu mai e să le cim, s-a dus tot de... Se duc în Miana, să stau pe acolo, ai cine. Eu să mă duc munia, să-mi sănătate, s-a dus în sănătate așa. Fata care a fost fată, noi că acum să meargă cu ea, atunci am mers să duc pe 10 uile, porcile, vasile. Copilul la junii duce la ea acolo, la ui, la vaci, pe furișă, nu văd părinții. Și o strigă, vorbește, nu putea de ea să se duc așa iarnă, ca acum, la fată, pe unde păzește soca. Știi? Dacă o vede tată o mumță, junii dă fuga și o zbieră pe ea, să sfăgește care e, la ce vine la cine. Și acum nu, acum să bine în slobă, duc în slobă. Așa a fost atunci. Și cum se cântărește lapte? Cum știi Ca câte știi brânze că trebuie? cântărești, eu îl mulg, am eu băști ca mult lapte, mâine mele. Da. Și m-am
10 uiurile mult pe toate 10. Bâșca. Pe urmă, pacurare care păzesc, ei cântăresc lapsele meu, a tău, a lui toți, al cântăresc. La cântare. La cântare. Și pe urmă scrie acolo, când vine vremea să ieși la bășie, tu ia mă cât lapte ai avut, Al atâta mai că... mare ia mai întâi. Ia al mai mare, care mai mult lapte, ia are lapte. Deci eu am avut 5 kg, el a avut 6, 10, ăla și-a avut 10 mai mare, el ia înainte. Pe urmă nu-i tot rândul pe La o noi. kilă 4 găleți, spune și aia. La o kilă de lapte 4 găleți a fost. Asta se știe că da, 4. Da, galeata uneori e de 12 kg una, de o măsură, pacurare și păzesc cuii, ei mult, ei măsură lapte, tu nu mă închezi. Deci o kilă de lapte, 44 de litri de bănești de lapte. Da. Pe la o kilă de lapte. 4 galeți, așa s-a măsurat. Da, știi. Acum, eu și acum e asta, mă rar. Și cum plătești pacurariul? Îl plătești pe oaia, cât oaia ai pe ele, să vedește la oaia, cât. Rețimă 10 dinari, 20, 30, cât a fost atunci. Și pe oaia. Acum pe euro. Eu acum ai 10 oi, rețimă, le plătești, tu îi dai, rețimă, 100 de dinari, cât să se cade pe oaia. Și așa la oaia a fost. Păi ei acolo când se sparge bășia, tot n-ați duc iau oile lor. După ce îți dăvășesc tot ce Da, au. îi spune ce cheamă la bașie, pe duși, pasui, pe duși. Tu știu de acasă, pasui și o tură și slanină, a fost slanină, atunci mi se înșubăr slanină să arată. Duși varză, duși turci de ghebanță, a făcut mâierile și ghebanță acolo la bășie. A fost și mici copii la bășie. Pe faci acolo, faci... Cât tu ai să mă 10 zile, 5, 6, tu faci de mâncare, de pacorar și de cine. Știi, tu ai de acasă tot. Pe rachie, pe vin, pe pivă. Așa a fost. Și acum este, ale mărar.